În anul 271, împăratul Aurelian a dat ordinul care a schimbat soarta Daciei pentru totdeauna. Legiunile, administrația și simbolurile puterii romane au început retragerea spre sudul Dunării, sub presiune constantă. Decizia nu a fost o fugă haotică, ci o strategie rece, născută din criză și epuizare. Roma voia să salveze ce mai putea salva, lăsând în urmă o provincie vulnerabilă și disputată. Aici începe întrebarea care încă divide istoricii. Ce s-a întâmplat cu populația rămasă în nord? Unii au rămas, alții s-au amestecat cu noii veniți, iar viața a continuat în forme schimbate. Din această ruptură, dar și din această continuitate, s-a născut treptat o lume romanică nouă. Nu peste noapte, ci prin secole de adaptare, limba și identitatea s-au modelat în tăcere. Retragerea aureliană a închis o epocă romană, dar a deschis povestea începuturilor noastre medievale.